Slăvit să fie Domnul! Tema de astăzi se intitulează Pentru că a Lui faptură suntem. Cred că toți înțelegem că merge vorba despre Dumnezeu. Noi suntem faptura Lui. Voi merge deodată ca să trecem la această temă și în primul rând, vorbind pentru că a Lui faptură suntem, doresc să spun în primul rând că Dumnezeu este un măreț creator. Și vom vorbi despre măreția lui Dumnezeu la început în lucrurile mari. Dumnezeu este măreț în lucruri mari. La Romani, capitolul 1, 20, Apostolul Pavel scrie: în adevăr, însușirile nevăzute ale Lui, puterea Lui veșnică și dumnezeirea Lui se văd lămurit de la facerea lumii când te uiți cu băgare de seamă la ele în lucrurile făcute de El. Așa că nu se pot dezvinovăți. Au trecut timpurile când oamenii credeau că totul ce este în jurul nostru este doar sistemul solar. Au trecut timpurile când oamenii credeau că totul ce este în jurul nostru este galaxia noastră. Astăzi, în cele mai mari telescoape, savanții văd, astronomii văd că universul pe care îl putem vedea este atât de departe, conține sute de miliarde de galaxii, fiecare din ele conține sute de miliarde de stele. Universul este copleșitor de măreț. Și este o mare îndrăzneală să crezi că dacă pe masa ta o chiflă nu apare, dacă nu muncește cineva. Este o mare îndrăzneală să crezi că un univers atât de complex, atât de minunat, copleșitor de măreț, poate să apară de sine stătător, singur, fără nimic. Nu apare nimic dacă nu muncește cineva asupra aceasta. Și Dumnezeu arată cât de măreț este univers, cu un singur scop: ca oamenii să înțeleagă cu cine au de afacere. El o face într-un mod ca un gentleman, nu arată cât de mare este El, dar prin lucrările Lui ne indică cam cu cine avem noi de afacere. În al doilea lucru, poate ne este greu să vorbim despre lucruri mari, nimeni nu poate să-și închipui ce înseamnă distanța 13,6 miliarde de ani lumină, universul observabil, dar să vorbim despre lucruri mai mici. Dumnezeu este măreț în lucruri mici. La 1 Regi 20-23 este o relatare când poporul Israel a avut război cu sirieni și i-au biruit, au venit la regele Siriei, slujitorii lui, și au spus că Dumnezeul lor, Dumnezeul lui Israel, este un Dumnezeu al munților lor, de aceea au fost mai tari decât noi. Dar ia să ne luptăm cu ei în câmpie și se va vedea dacă nu vom fi mai tari decât ei. Și pentru aceasta zice Dumnezeu ca sirienii să cunoască că Dumnezeu este nu numai Dumnezeul munților, dar Dumnezeul și câmpiilor și a întregului pământ. Dumnezeu spune: veți avea încă o victorie. Dumnezeu este mare și măreț nu numai în lucruri mari pe care mintea noastră nu poate să le cuprindă. Dumnezeu este măreț și în lucruri mici care sunt întotdeauna lângă noi. Și astăzi voi vorbi cât de măreț Dumnezeu este în două mărturii care sunt întotdeauna împreună cu noi. În fiecare zi, în fiecare clipă, Dumnezeu vorbește despre sine că El există. Și fiecare din noi avem cel puțin doi martori care zi și noapte ne vorbesc despre El. Am să rog pe frații să proiecteze o ilustrație din manuale. Acesta este ochiul omenesc. Probabil l-ați văzut în cărțile din biologie. Acest ochi este mai complex decât cea mai sofisticată camera video sau foto. Cred că dacă Dumnezeu ar vinde organe care ne sunt necesare ca să supraviețuim, toți ar crede că El există. Dar întrucât Dumnezeu o face gratis, apar cei care spun: Dumnezeu probabil că nici nu există. Acest ochi este o sistemă, așa cum spun savanții, care reprezintă un exemplu de complexitate ireductibilă. În organismul nostru și în creația pe care o vedem sunt niște sisteme care să apară deja așa complexe, care nu pot fi treptat aduse la o desăvârșire oarecare. Ochiul trebuie ori să fie așa complex, integru, să apară imediat, ori acei care se nasc cu ochi nu chiar perfecți, care nu prevăd, vor dispărea. Ochiul este un exemplu de complexitate ireductibilă. Este exemplu de un lucru care trebuie să fie de la bun început așa complex, integru, fiindcă dacă nu este așa, nu are niciun sens și vor muri toți cei care au ochi imperfecți, că nu văd. Și ne vom ciocni unul cu altul și vom muri. Vreau să vă atrag atenție, mult timp s-a discutat de ce la octopus ochiul este mai
complex decât la om, mai perfect și nu de mult s-a descoperit că ochiul omenesc totuși este mai perfect. Și în partea dorsală, deci unde avem retina, sunt două tipuri de celule care se aseamănă cu bețișoare și cu bulbi. Bețișoarele arată mai mult culorile gri pentru vederea noastră, dar celulele care se aseamănă mai mult cu bulbi ne arată imaginea în culori. S-a demonstrat că sunt în fața lor niște celule transparente care se numesc celule Müller și scopul lor, ce fac ele? În timpul nopții, ei reglează ca lumina să cadă pentru celulele care percep imaginea, care sunt ca bețișoare, și în timpul zilei ele transferă lumină înspre celule care arată ca bulbi, ca să vedem ziua culori, să vedem imagine colorată. Dacă cineva crede că astfel de sistem complex, care nu există în niciun utilaj, în nicio cameră, poate fi să provină de unul singur, se greșește foarte mult. Aceasta este o construcție. Aceasta este un exemplu de bioinginerie. Acest lucru a fost inventat, acest lucru a fost construit într-un mod minunat. În fiecare zi, ochiul tău și ochiul meu ne vorbește că noi suntem o faptură. Nu am provenit din mlaștină, din oceanul primordial. Noi suntem construiți într-un mod minunat de un creator minunat. Slavă Lui! Un alt martor care ne vorbește zi de zi că suntem faptură lui Dumnezeu, rog să fie proiectată imaginea urechii. Noi avem în lumea care ne înconjoară, deci amfibii, reptilii și păsări, și avem mamifere, deci acei care se hrănesc cu lapte, și avem omul, de asemenea, omul este hrănit în copilărie cu lapte. Vă rog să atrageți atenție la urechea medie. În urechea medie sunt 3 osișoare care sunt prezente la toate mamiferele din lume. Aceste osișoare sunt ciocan, nicovală și scăriță. 3 osișoare ne permit ca să auzim sunetul. Problema este că doar la mamifere urechea este formată din aceste 3 osișoare. La păsări, la amfibii și la reptilii, acest osișor care permite este format doar dintr-un singur osișor, scăriță. Nu există un mecanism cum de la un os să se facă deodată urechea care este formată din 3 oase. Este o construcție. Ea este deja de la bun început construită în așa mod. Cum poate să evolueze de la un os la 3 oase? La început, 1.000.000 de ani, reptilele trăiesc cu un os, al 2-lea milion trăiesc cu 2 oase și în sfârșit, la 3-lea milion de ani, după 3 milioane de ani de mutații, au apărut în sfârșit a 3-lea os. Și toate aceste 2 milioane de ani, adică 1 milion de ani când au avut 2 oase care nu pot să dea un auz normal, cred că celelalte, aceste specii intermediare au trăit, cred că, fără auz. Ar fi de mult fi mâncați de cei care auzeau bine, ar fi de mult destruși. Deci urechea noastră este un exemplu de o construcție complexă care nu poate să evolueze, trebuie să fie creată de la bun început, așa cum este. Și uitați-vă ce spune psalmistul, psalmul 94 și 9. Cel ce a sădit urechea s-ar putea să n-audă. Cel ce a întocmit ochiul s-ar putea să nu vadă. Poate astăzi nu vezi pe Dumnezeu, poate astăzi nu-L auzi pe Dumnezeu, dar să știi că El te vede și El te aude, fiindcă El este Creatorul tău minunat. Amin. Dumnezeu este foarte complex, Dumnezeu este foarte măreț. Măreția Lui nu poate fi cunoscută, priceperea Lui nu poate fi cunoscută, judecățile Lui nu pot fi cunoscute, căile Lui nu pot fi cunoscute, așa ne învață Sfânta Scriptură. Și totuși există o metodă cum un Dumnezeu care atât de bine se ascunde de ochii noștri și urechile, dar totuși văzând complexitatea noastră înțelegem că suntem creați, totuși este o metodă cum Dumnezeu poate fi cunoscut. În a 3-lea rând vom vorbea că măreția lui Dumnezeu poate fi cunoscută prin dragostea Lui. La Efeseni, în capitolul 3 și 19, Pavel afirmă un gând. El se ruga ca să cunoașteți dragostea lui Hristos care întrece orice cunoștință, ca să ajungeți plini de toată plinătatea lui Dumnezeu. Vedeți, această idee ca să-L iubești pe Dumnezeu este absolut unicală în lumea religioasă. Sunt multe religii care afirmă că sunt drepte.
dar niciuna din ele nu învață că poți să-L iubești pe Dumnezeu, că trebuie să-L iubești pe Dumnezeu. Ele învață că trebuie să te temi de Dumnezeu, că trebuie să te închini lui Dumnezeu, să te rogi lui Dumnezeu. Unele învață că chiar trebuie să manipulezi pe Dumnezeu ca să fii fericit. Dar această idee că poți iubi pe Dumnezeu este unicală și se întâlnește doar în această sfântă carte, Biblia. Într-adevăr, El este singurul Dumnezeu real, fiindcă a iubi pe cineva poți doar pe acela care este o persoană reală. Roman 5:8. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Noi putem să-L iubim pe Dumnezeu pentru că El există și pentru că El primul a arătat că ne-a iubit pe noi atunci când suntem păcătoși. Cine ar putea muri din noi pentru un alt om? Pavel spune că pentru un om neprihănit cu greu ar muri pe cineva. Pentru binefăcătorul lui poate s-ar găsi cineva să moară. Dar să moară cineva pentru om păcătos de nimic, aceasta poate face doar o dragoste nemărginită, doar o dragoste dumnezeiască. O găsim aici, scrisă pe paginile Sfintei Scripturi, relatate de oamenii care L-au văzut pe Dumnezeu, care au văzut că Dumnezeu este lumină și în El nu este nicio umbră de întuneric. El este dragoste. Amin. Slavă Lui. Cum doar să cunoaștem cine este Dumnezeu, care este dragostea Lui? Iisus Hristos spune la Ioan 8:42, Iisus le-a zis, dacă ar fi Dumnezeu Tatăl vostru, m-ați iubi și pe mine, căci eu am ieșit și vin de la Dumnezeu. N-am venit de la mine însumi, ci El m-a trimis. Pentru ce nu înțelegeți vorbirea mea? Pentru că nu puteți asculta cuvântul meu. Vedeți, ca să-L înțelegi pe Dumnezeu, trebuie să-L iubești. Nu înțelegi, de multe ori se întâmplă că oamenii, mai ales prima dată, vin în biserică, spun, eu nu înțeleg nimic ce se vorbește aici. De ce nu înțelegem nimic? Fiindcă nu ascultăm cuvântul Lui. De ce nu ascultăm cuvântul Lui? Pentru că nu-L iubim. Ca să-L înțelegi pe Dumnezeu, trebuie să începi să-L iubești. Cunoștința de Dumnezeu evoluează, progresează împreună cu dragostea față de Dumnezeu. Și cineva ar spune, dar pentru ce îmi trebuiește să am această dragoste? Avem nevoie. Măcar că Dumnezeu nu ne-o cere, dar avem nevoie, pentru că cea mai mare pierdere care poate fi vreodată în viața unui om este atunci când Dumnezeu îl lipsește pe om de prezența sa. Aceasta știa David, Psalmul 104:29. Îți ascunzi tu fața, ele, toate făpturile tremură. Le iei tu suflarea, ele mor și se întorc în țărâna lor. Și David se ruga, Psalmul 51:11. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Când o persoană este îndepărtată de la fața împăratului, niciodată nu-i mai va auzi vocea, nu va auzi care sunt planurile lui, care sunt gândurile lui, scopurile lui. Atunci când un om este îndepărtat de la fața lui Dumnezeu, el nu mai aude vocea lui, el nu mai aude cuvântul lui. Și vreau să previn situația aceasta când ești lepădat de la fața lui Dumnezeu, când nu mai auzi cuvântul lui. Este un pas înspre cădere totală atunci când Dumnezeu ia de la om Duhul Său. Și David spune, Doamne, nu vreau să fiu lepădat de la fața Ta. Vreau să Te văd, să ascult cuvântul Tău. Te rog să nu iei Duhul Tău de la mine. Când Domnul ia Duhul Său de la om, omul pierde orice scop al vieții. Aceasta este cea mai mare pierdere. De aceea suntem chemați să-L iubim pe El, ca să pătrundem în această dragoste, să auzim cuvântul Lui și să fim umpluți de Duhul Lui. Și raiul, nu doresc să sperii pe nimeni cu rai sau iad, dar raiul doar este o consecință a hotărârii ca să-L iubești pe Dumnezeu și iadul nu este un loc în care Dumnezeu va sta toată veșnicie ca să chinuie păcătoșii. Iadul este doar o consecință a hotărârii ca să nu-L iubești pe Dumnezeu. Doar consecință. Când ai hotărât să nu-L iubești pe Dumnezeu, deja ești în iad, deja ești pierdut. Deja n-ai nicio scăpare, deja n-ai nicio șansă. Dar dacă iei hotărâre să-L iubești cu toată ființa ta, cu tot sufletul tău, fii sigur că va veni la tine cuvântul Lui, va veni peste tine Duhul tău, El te va ridica și îți va arăta cine este El și te va umplea cu dragostea Lui. Amin. Apoi vom vorbi în al doilea rând despre acest mare Creator care este cea mai mare creație a Lui. Noi știm că Creatorul se cunoaște după creația Lui. Și să vedem care este creația cea mai minunată lui Dumnezeu
Și noi știm că cea mai mare creație a lui Dumnezeu este făcută după chipul și asemănarea Lui. Și cine este? Cine este creația lui Dumnezeu? Slăvit să fie Domnul! Noi știm la Geneza 1:26, Dumnezeu a spus să facem om după chipul nostru și după asemănarea noastră, El să stăpânească. Aceasta este natura omului, să stăpânească, să fie stăpân, pentru că a fost creat după chipul și asemănarea stăpânului întregului univers. Noi știm că planul lui Dumnezeu trece mult mai departe de acest univers material și noi știm că chiar în veșnicie, la Evrei 2:5, autorul spune că în adevăr nu unor îngeri a supus el lumea viitoare despre care vorbim, ba încă cineva a făcut undeva următoare mărturisire. Este scris mai departe, ce este omul să se aduce aminte de el sau fiul omului ca să-l cercetezi? L-ai făcut pentru puțină vreme mai prejos de îngeri, dar apoi l-ai încununat cu slavă și cu cinste, l-ai pus peste lucrările mâinilor tale, toate le-ai supus sub picioarele lui. Acum însă încă nu vedem că toate îi sunt supuse. Acesta este scopul lui Dumnezeu, că creatura lui cea mai minunată, creată după chipul său, asemănarea lui, să fie pusă mai presus de toate pe pământ și în ceruri. Acesta este planul lui pentru mine și pentru tine. Dacă ar veni la tine șeful tău și ar spune, eu am o viziune mare pentru tine, vreau să fii adjunctul meu. Când eu sunt plecat, dar sunt plecat des, tu să fii directorul în locul meu. Ar fi bine? Acei mai ales care lucrează deja, au experiență de muncă, știu diferite situații dificile în viață. Este bine să fii șef, nu? Ar fi bine dacă cineva ar avea așa viziune pe pământ asupra noastră, dar viziunea lui Dumnezeu pentru neamul omenesc este ca să fie stăpâni peste pământ, să fie stăpâni în ceruri și nu unor îngeri El supune lumea pe care o creează în viitor. Dar ceea ce vrea să dea Dumnezeu este mai mult decât slavă, mai mult decât putere, mai mult decât autoritate. La Efeseni 5:30 este scris, pentru că noi suntem mădularele ale trupului Lui Iisus Hristos, carne din carnea Lui și os din oasele Lui. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lepi de nevasta sa și cei doi vor fi un singur trup. Taina aceasta este mare. Vorbesc despre Hristos și despre biserică. Și la 1 Corinteni 6:17, cuvântul lui Dumnezeu spune, dar cine se lepește de Domnul este un singur duh cu El. Să fii una cu Dumnezeu. De multe ori noi ne-am deprins să vorbim despre noi ca despre oameni slabi, cu neajunsuri, oameni care sunt atât de neputincioși, dar probabil că Dumnezeu are o altă viziune asupra noastră. Scopul pentru care ne-a creat este să fim atât de aproape cu El, ca să fim una cu El. Atât de tare să pătrundem în gândurile Lui, în planurile Lui, în viziunea Lui, ca să ne facem una cu El. Să avem o părtășie atât de aproape cu El, atât de intimă, încât să fim una cu El. Și Pavel scrie despre aceasta 1 Corinteni 13:12, dar atunci voi cunoaște deplin așa cum am fost și eu cunoscut pe deplin. Ceea ce face Dumnezeu cu oamenii pe pământ, El vrea să ne cunoască. Și dacă noi nu vrem ca El să ne cunoască, nici noi nu vrem să-L cunoaștem pe El, dacă orientarea noastră doar este spre lucrurile pământești, unde vom fi noi? Niște cuvinte așa de aspre. Matei 7:23, atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine, voi toți care lucrați fără de lege. Dacă omul nu înțelege scopul vieții sale, că el a fost făcut ca să fie una cu Dumnezeu, să se unească, să fie atât de aproape, Dumnezeu la un moment va spune, eu nu te cunosc, tu nu ești una cu mine, nu știu cine ești. Și acestea sunt cele mai aspre cuvinte care pot să răsună vreodată pentru un om. Poate mulți luptă cu păcatul, dar problema noastră nu este păcat. Am văzut pe mulți care și în adunare se ridicau și spuneau, am o victorie, în sfârșit am biruit păcatul în sferă cutare. Și treceau câteva luni, poate un an și cădea un alt păcat. Problema noastră nu este să biruim păcatul, fiindcă dacă vom birui un păcat, pe urmă vine alt păcat al mândriei că am biruit și acest păcat trage alt păcat. Păcatul fuge doar de la un singur lucru. Păcatul fuge atunci când inima omului cunoaște tot mai mult și mai mult dragostea lui Dumnezeu. Cu cât mai mult îl vedem pe Dumnezeu,
cu cât mai mult admirăm dragostea Lui, cu atât mai repede încep să cad lanțurile de pe mâinile noastre, de pe picioarele noastre. Singurul lucru de care se teme diavolul atunci când Dumnezeu intră în inima noastră. Și revelația dragostei Lui, cât de tare ne iubește El. Când vedem cine este El, doar această cunoștință ne face liberi, adevărați, veți cunoaște adevărul și veți fi liberi. Frați și surori, ca această dragoste lui Dumnezeu să pătrundă în noi, asta înseamnă că trebuie să găsesc destul de mult timp ca să mă gândesc despre El, ca să-L cercetez pe El, ca să fac descoperiri cine este El, ca să admir cine este El, ca să apreciez și apoi să-L iubesc. Este un proces foarte mare, un proces foarte lung. Aici trebuie investiție de timp, trebuie să stai, să deschizi această carte, să citești viața Domnului Iisus, să studiezi fiecare gând, fiecare faptă, să studiezi ce se întâmpla, cum Domnul Iisus s-a comportat și atunci, puțin câte puțin, lumina veșnică, lumina persoanei Lui începe să ne lumineze, începem să înțelegem cine este El și cât de măreață este dragostea Lui pentru noi. Și cu cât această dragoste începe să crească, cu atât mai mare vine libertate în viața noastră, prin cunoștința dragostei lui Dumnezeu. Amin. Slăvit să fie Domnul. Și în a treilea rând vom vorbi că chemarea bisericii este să lumineze oamenii cu lumina lui Hristos. Ioan spune 1:4, în El, Domnul Iisus, era viață și viața era lumina oamenilor. Lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. De multe ori poate am auzit, nu pot birui. În întuneric omul nu poate birui nimic, fiindcă nici nu vede măcar cu cine luptă. Problema nu este că nu poți birui. Problema este că stai în întuneric și nu vezi lumina, nu vezi de unde vine dușmanul. Dacă ai vedea, vei birui cu ușurință. Lumina Domnului Iisus Hristos ne luminează și ne arată care este realitatea. Și Evrei 12:3. Uitați-vă dar cu luare aminte la Cel ce a suferit din partea păcătoșilor o împotrivire așa de mare față de sine, pentru ca nu cumva să vă pierdeți inima și să cădeți de oboseală în sufletele voastre. Înfrângerea vine atunci când este puțină lumină. Înfrângerea vine atunci când prea puțin ne gândim la El. Înfrângerea vine atunci când îl pierdem din vizor, când nu mai vedem cine este El, ce a făcut pentru noi, cum ne iubește și ce plan are pentru noi. Înfrângerea vine atunci când nu este lumina lui Iisus Hristos în noi. Chemarea bisericii este ca această lumină lui Iisus Hristos, nu numai cu ea să învingă, dar și să arate această lumină oamenilor care ne înconjoară. Matei 5:14 și la 16, Iisus spune, voi sunteți lumina lumii, ca oamenii să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru. Faptă bună nu este să dai 5 lei cuiva. Faptă bună nu este să dai o haină second hand de care nu mai ai nevoie. Haină bună este atunci când un ateist începe să creadă că Dumnezeu există. Faptă bună este acea faptă pe care un păcătos o vede și vrea să devină un sfânt. Faptă bună este atunci când un om complet descurajat începe să laude pe Dumnezeu văzând o faptă bună. Iată ce este lumina la care ne-a chemat Domnul Iisus Hristos să fim. Să ne ajute Domnul Dumnezeu. Această întâmplare s-a produs aproximativ 7 ani în urmă în orașul Kryvyi Rog din Ucraina. O familie de creștini din biserică au primit un ajutor umanitar, niște haine second hand. Dar alături de ei trăia o familie, vecinii lor, tatăl era bețivan, vai de soția lui, vai de copii, dezastru complet în gospodărie. Și el i s-a făcut milă de el, a luat o scurtă pentru o fetiță, fiindcă vecinul avea o fiică, și a venit seara, a bătut la ușă, cel a deschis și i-a dat această scurtă și a spus, asta pentru fiica ta. Cam peste vreo jumătate de oră, foarte speriat și tare bate la ușă acest vecin. Acel frate deschide ușa și întreabă ce se întâmplă și acel om spune, tu vrei să mă pun la încercare? Ce faci tu cu mine? Și fratele nedumerit îl întreabă ce se întâmplă. Și el spune, scoate $10.000 și spune, de ce ai pus banii aceștia în buzunarul scurtei care ai dat fetei mele? Vrei să faci o glumă cu mine sau mă pui la încercare? Și atunci fratele a înțeles că probabil acel care a cădănat această scurtă a lăsat în ea bani, a uitat și deja nu se mai știe cine este stăpânul. Și acel om sărman, căzut în beție, spune, ia-ți banii aceștia, nu joc eu în jocurile voastre.
Și acel frate s-a gândit și a spus, știi, dacă Dumnezeu ți-a dat scurtă aceasta ție, atunci și banii aceștia sunt pentru tine. Și l-a întors înapoi. Acel om a venit acasă, a doua zi dimineață s-a sculat, s-a dus și a schimbat $100, au cumpărat multe produse alimentare și s-au așezat cu toată familia și au mâncat așa bine. Ziua aceea el nu a mai băut. A doua zi, când a ieșit afară, a văzut că gardul este într-o stare mizerabilă. A spus, mă duc să mai schimb încă câteva $100 să reparăm gardul. Apoi a cumpărat vaca, a început să producă lapte. Și apoi a venit cu toată familia în biserică, s-au pocăit și a început să slujească pe Dumnezeu. Iată ce este o faptă bună. Faptă bună nu este o faptă ieftină. Uneori noi cu faptele noastre bune, ieftine, putem chiar să înjosim pe oameni. Credem că facem un lucru bun. Dar o faptă bună, adevărat bună, face transformare, face schimbare în viață. La asta ne chema Dumnezeu. La asta. 1 Petru 2:9. Voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie a Lui, ca să vestiți puterile minunate ale Lui, ce va chema din întuneric la lumina sa minunată. Aceasta este chemarea, să vestim cât de minunat este El. Eu cred că nimeni nu se gândește că acel om a fost cumpărat cu $10.000. Eu cred că în acea situație acel frate a arătat că el îl prețuiește, îl apreciază pe acel om mai mult decât toți banii din lume. Asta șochează oamenii. Când pui omul mai presus de toate celelalte lucruri materiale. Asta înseamnă să arăți pe un Dumnezeu care este mai presus de toate lucrurile și nu are nevoie de nimic, El doar dăruiește dragoste adevărată. La asta am fost chemați ca biserica lui Dumnezeu. Este așa de puțină o astfel de dragoste. Sunt multe organizații umanitare, se fac multe lucruri bune, dar care este efectul? Care sunt adevăratele fapte bune care transformă, care fac schimbarea? Locul bisericii este atât de sus. Voi da citire acum la două pasaje. La Geneza 1:16 este scris că Dumnezeu a făcut cei doi mari luminători și 17 ca să lumineze pământul, a făcut soarele și luna. Apoi la Apocalipsa 21:9 și apoi 24 vedem că unul din cei 7 îngeri a vorbit cu mine și mi-a zis, vino să-ți arăt mireasa, nevasta mielului. Și este scris în versetul 24 că neamurile vor îmbla în lumina ei. În universul pe care îl creează Dumnezeu, Hristos este ca soarele, iar biserica este ca luna. Ele luminează cu lumina Lui popoarele salvate. Așa de mare, așa de înalt este locul bisericii. Și ca nu cumva, frați și surori, această chemare înaltă să fie pierdută din vizorul nostru. Am văzut un interviu cu primul președinte Ucrainei și au fost întrebat care este cea mai mare problemă a creștinismului. Și au spus, problema cea mai mare a creștinismului de astăzi este că liderii bisericilor pierd din vizor înălțimea chemării lui Dumnezeu. Înălțimea chemării. Cu cât mai presus este chemarea lui Dumnezeu decât lucrurile acestea trecătoare pământești. Neamurile vor îmbla în lumina ei. Poate cineva vă spune, este un lucru prea înalt. Noi suntem oameni atât de simple. Dar vreau să vă spun, dacă un avion pierde înălțimea, se va zdrobi de pământ. Dacă o corabie pierde adâncimea, va ieși la mal și va fi zdrobită de valuri. Tot așa, credința noastră, dacă pierde din vizor această chemare înaltă, credința noastră va fi zdrobită de realitatea fizică a lumii în care trăim. Dacă nu vedem această chemare mare, să fim mai presus de toate aceste lucruri. Așa a fost Domnul Iisus Hristos. Și noi, văzând cine este El, iubindu-L pe El, putem și noi, la rândul nostru, să fim așa, cu lumina Lui, să luminăm în jurul nostru. Domnul să ne dea putere pentru aceasta. Amin? Și ultima întrebare cu care voi finaliza sună în felul următor. Suntem gata să îndeplinim scopul pentru care ne-a creat Dumnezeu? În cartea Estera noi găsim o relatare, un mare împărat, Ahasveros, 180 de zile arăta domnitorilor, slujitorilor săi bogăția strălucită a lui, a împărăției lui și slava minunată a mărimii lui. Timp de 180 de zile arăta. Și iată că a ajuns timp că în a 7-a zi
a poruncit să aducă în fața lui împărăteasa Vaște, cu cunună împărătească, pentru ca să arate frumusețea ei popoarelor și mai marilor săi, căci era frumoasă la chip. Dar împărăteasa Vaște n-a vrut să vină când a primit prin famine porunca împăratului. Dumnezeu, ca creator minunat, are multe lucruri minunate, dar cea mai minunată, cea mai măreață creația Lui este omul creat după chipul și asemănarea Lui. Și acum chemarea Lui este ca să ieșim și să arătăm frumusețea Lui, lumina Lui, dragostea Lui, popoarelor care ne înconjoară. Dumnezeu vrea să arate popoarelor ceea ce are mai scump, cel mai frumos în împărăția Lui. Oameni creați după chipul, asemănarea Lui, un plus de Duhul Lui, un plus de dragostea Lui. Aceasta este chemarea Lui Dumnezeu care răsună. Domnul se îndură de acest popor sărman, de popor care este distrus de păcate, care nu are niciun viitor. Domnul vrea să-i salveze, să-i scoată din această mociră la păcatului, să-i scoată din acest întuneric. Pentru asta El are nevoie de oameni care vor arăta frumusețea și dragostea Lui. Nu cumva astăzi să fim ca această împărăteasă Vaște care a spus, dar eu nu vreau. Sunt ocupată cu altceva. Cum credeți, Dumnezeu care privește din veșnicie, care a dat ce a avut mai scump pe Fiul Său, Domnul Iisus care stă la tronul Său și a dat viața pentru noi, cum credeți, ce este mai important pentru El decât să salvăm suflete care zac în păcat și în disperare? Cum credeți, este ceva mai important pentru Dumnezeu decât aceasta? Ca să-i salveze, El vrea să arate oamenii înfrumusețați de dragostea Lui, de lumina Lui. Aceasta este chemarea noastră. Și mă rog ca bunul Dumnezeu să ne dea un duh de ascultare, ca să nu fim ca Vaște, dar să fim ca Estera, care poate cu pericol pentru viața proprie a luptat pentru salvarea poporului ei. Și Dumnezeu a fost cu ea și a salvat și a dus mare victorie. Amin. Slăvit să fie Domnul!